Salutare prieteni! Bine ați venit pe canalul meu acrilic, PAC Art Creativ. Numele meu este Aurel și în continuare o să încercăm să facem un tablou care, să sperăm noi, o să fie unul reușit și de care pe mai târziu să fim mândri, să spunem, wow, uite, asta am făcut eu. Vă mulțumesc celor care v-ați abonat deja la canalul meu. Comunitatea noastră crește. Pentru cei care nu ați făcut-o, vă invit să vă abonați. Nu vă costă absolut nimic. Dacă vă place, puteți da un like, îmi puteți scrie în comentarii ceea ce v-a plăcut, ceea ce nu v-a plăcut, ceea ce poate nu ați înțeles sau poate ceea ce eu nu am explicat foarte bine, pentru că este posibil să se întâmple și lucrul acesta. Asta mă va ajuta să pot să dezvolt această comunitate, acest canal de creație. Încă o dată, nu vă costă nimic. Un click pe acel clopoțel de abonare. Astăzi o să vă arăt, încă o dată spun, ideea mea este ca acest canal să se adreseze celor începători, celor care doresc să înceapă să toarne un tablou. Bineînțeles că și cei cu experiență se pot uita, pot învăța poate ceva de la mine, așa cum și eu în continuare mă uit la cei experimentați și învăț în continuare lucruri. Ca să vă dau așa un exemplu, eu locuiesc în Germania și vecinul meu din Austria, Tictus, este unul din primii artiști pe care i-am văzut și care mi-a plăcut de el, prin faptul că are o imaginație foarte bogată și întotdeauna vine cu ceva nou. Zic, wow, uite că se poate în continuare. Da, deci este un canal pentru toți, dar în special pentru cei care doresc să se inițieze în, nu știu cum să-i spun, să-și facă un hobby din a turna acrilul. O să vă fac o comparație între ceea ce înseamnă să folosim silicon și ceea ce înseamnă să nu folosim silicon. Siliconul, practic, la ce este bun? Ne ajută să formăm celule, care, cel puțin pentru începători, sunt wow. Se produce o reacție între acrilic și culoare acrilică și silicon. Siliconul iese la suprafață, este efectul uleiului turnat în apă. Iese la suprafață, se fac celule de ulei. E cam așa ceva se întâmplă și atunci când punem câteva picături, nu în toate culorile, sau puteți să punem și în toate culorile, vor ieși niște celule super colorate. Astăzi o să folosesc numai în alb. O să pun silicon, dar o să fac un tablou fără silicon și un tablou cu silicon, dar numai în culoarea albă. Da. Și să vedem ce iese. Da? Bun, hai să terminăm cu vorbăria și să trecem la treabă. Deci o să prepar cu voi o culoare, o să preparăm împreună o culoare, numai una, pentru că nu are rost să repetăm procedura și să pierdem timpul pentru toate culorile. Deci am un cântar micuț, îi dăm drumul și eu pun prima dată mediumul. Deci ovatrol, să vedem, deci cam 4
40 de mililitri. La 40 de mililitri, culoare undeva la vreo 30. O să prepar turcoază, albastru verde iridescent, o culoare foarte frumoasă de la PBO. Uitați-vă ce consistență, deci aproape că nici nu curge. Nu curge. Deci trebuie să o iau cu o spatulă. Uitați-vă ce consistență are. Culoare foarte, foarte bună. Eu sunt foarte mulțumit. Deci am avut 40, 60, ai. Ai încă puțină culoare. Să mai punem până la 70 de mililitri. Da, e bine. Așa, și amestecăm. Eu îmi pregătesc de obicei culorile cu o zi înainte să torn un tablou. Se omogenizează mai bine, mai ies și bulele de aer. Se toarnă mai bine. Eu așa. Bun, puteți și să turnați în aceea zi, nu e nicio problemă. Așteptați totuși jumătate de oră după ce faceți culoarea. Da? Deci este destul de groasă, uitați. Foarte, foarte groasă, se văd și bulele de aer. Din cauza asta eu mi le prepar cu o zi înainte. Uitați-vă ce consistență are. Acrilicele de la PBO sunt foarte bune. Foarte bune și au niște culori foarte frumoase. O să mai pun apă. Deci undeva la cred că vreo 30 de mililitri de apă. Pun mai întâi, da, 30, deja am pus 25, pentru că este prea groasă vopseaua. Și amestecăm bine. Da, uitați, acum deja are fluiditate. Da? Se vede la voi? Cred că se vede. Dacă o să o las și jumătate de oră, încă va mai lua în consistență. Amestecă foarte bine. Asta este important să avem culoarea bine amestecată. Da. Uitați, scurge aproape în continuu, parcă totuși aș mai pune puțină apă. Parcă totuși. Mie îmi place să fie o idee mai fluidă culoarea. 10 ml. Ok. Folosesc apă distilată. La început am folosit apă de la robinet normală. Am văzut că mulți colegi artiști folosesc apă distilată. N-a dat nicio explicație de ce, nu o să vă dau nici eu. Folosesc pentru că toți au spus, doamne, e mai bine să folosești apă distilată decât, bănuiesc că din cauza clorului. Mă gândesc. Din cauza clorului. Da.
și folosesc apă distilată. Deci asta ca să o luați așa ca și un secret, ca să spun. Da. Și cum pe canalul meu nu o să aveți secrete, o să vă spun tot ce știu și tot ce am învățat și tot ce cred eu că este mai bine. Asta nu înseamnă neapărat că este cel mai bine. Da, uitați, acum este o fluiditate care, din punctul meu de vedere, este perfectă. Da. Deci o să folosesc turcoaz, o să folosesc alb de la PBO, tot de la PBO cupru iridescent, tot de la PBO este o nuanță, nici nu știu cum să-i spun, foarte, foarte interesantă. Negru cu albastru. Oferă un contrast foarte, foarte plăcut. Deci de la PBO 360 îi spunem în franceză bleu noir iridescent. Da. Blue black. Da. Schwarz blau iridescent. Da. Foarte, foarte, foarte frumoasă culoare. Și o să mai folosesc de la Amsterdam Gold Light. Da. Are și o culoare foarte, foarte frumoasă. Amsterdam, la fel, o marcă foarte bună. Sunt foarte mulțumit, dar în ultimul timp am folosit mai mult PBO. Au niște nuanțe nemaipomenite de frumoase. Bun, o să prepar și celelalte culori și o să dăm drumul la treabă. Ați văzut înainte cum am pregătit albastru turcoaz. V-am spus că o să folosesc alb, gold, negru, albastru, negru, cupru și m-am mai gândit eu, am făcut încă o nuanță de turcoaz, verde, albastru, o nuanță foarte frumoasă, mai mult pentru contrast și pentru că avem câteva nuanțe care îmi închid, iar verdele ăsta turcoaz eu sper să-mi deschidă puțin tablourile. Acesta este siliconul de la Montmartre. Orice silicon este bun. Eu mai folosesc și un ulei de cocos. Și uleiul de cocos are același efect. O picătură, două, maximum, și o să vedeți ce se întâmplă, ce efect o să aibă. Am pregătit două pânze, pe spate le-am aplicat pionieze ca să pot să le manipulez, să le pot ridica și asta este. Începem să amestecăm culorile. Bun. O să facem prima dată fără silicon. O să folosesc tehnica flip cup. O să pun în straturi vopsea. O să întorc cupa și o să vedem ce se întâmplă. Bun. Cu ce să începem? O să începem cu puțin cupru, dar mai întâi, haideți să vă arăt. Nu știu dacă vedeți,
sunt deja niște bule de aer. Pentru că am făcut acum culoarea proaspătă. Ca să le scoatem cu arzătorul de gaz, venim puțin, nu prea mai am gaz, foarte frumos. Venim puțin cu arzătorul și vom sparge bulele. Da, hai să luăm o mică pauză și să și să încărcăm jucăria de Deci, arzătorul de gaz este o ustensilă de care aveți nevoie la... Ok, acum funcționează. La orice turnare. Da, deci o să... Am scos din toate culorile bulele de aer care s-au făcut mai deasupra și haideți să turnăm. Începem cu nuanța de cupru. Venim cu alb, care este puțin mai fluid. Albastru, turcoaz. Gold. Albastru negru. Și turcoaz verde albastru. O să mai vin pentru contrast cu alb. Și o să repet. Cupru. Albastru, turcoaz. Gold. Albastru negru. Și turcoaz verde albastru. O să mai vin încă o dată cu alb, tot așa, pentru contrast. Bun. Acum, putem pur și simplu să răsturnăm paharul. Dar, ca să nu facem mizerie, venim cu pânza peste pahar și întoarcem, pur și simplu. Dacă aș fi dat o gaură în pahar, s-ar fi scurs foarte ușor de prima dată, dar e bine și așa. Uitați deja ce culori frumoase s-au făcut. Turcoazul cu cupru se combină foarte, foarte frumos. Și luăm paharul și îl întoarcem. Mă așteptam să fie puțin mai închis. Aici avem o mică scamă sau nu avem? Nu avem. Mi s-a părut mie. Cu arzătorul de gaz scoatem bulele de aer. Deci, uitați, și fără silicon, ce celule frumoase s-au format. Deci, practic, când folosești o culoare de calitate, un medium de calitate,
Nu ai nevoie de silicon pentru a forma celule frumoase. În cazul nostru o să folosim pentru cealaltă pânză. Acum luăm pânza și începem să înclinăm dintr-un colț în altul, foarte ușor. Deci, uitați-vă ce celule frumoase s-au făcut fără silicon. Da? Sunt tare curios să vedem cu silicon cum o să se formeze celulele. Da? Uitați-vă ce celule frumoase s-au format. Da? Uitați. Peste tot, numai celule. Asta din cauza calității vopselei și a mediumului. Ok, acum o să torn puțin vopsea în colțuri. Și o să o să înclin pânza până o să-mi acopere marginile. Foarte frumos, foarte frumos. Priviți numai ce celule frumoase s-au format. Neașteptat de frumos. Când o să prelucrez filmul, o să încerc să și apropii cât mai mult. Ca să puteți să vedeți celulele. Ok, luăm tabloul, îl punem deoparte. Și venim cu cealaltă pânză. Și așa cum am spus, în alb o să vin cu câteva picături de silicon. Amestec puțin, nu mult, suficient. O să folosesc același pahar, nu contează. Și repet operațiunea. A fost cupru, acum vin cu albul cu silicon. Albastru turcoaz. Gold. Verde turcoaz. Alb cu silicon. Cupru. Albastru turcoaz. Gold. Auriu. Okay. Albastru negru. Și verde turcoaz.
să mai vin încă puțin cu alb. Suficient. Bun. Am iau puțină hârtie. Să mă șterg întotdeauna, trebuie să aveți un sul de hârtie de bucătărie lângă voi, pentru că se face mizerie. Ok. Repetăm operațiunea. Am întors paharul și pânza. Și să vedem ce se întâmplă. Vai, ce frumos a ieșit primul tablou. Da. Să acopăr bine colțurile. Așa. Bun. Oh, ce frumos. Wow. Wow. Aici este puțin mai întunecat, mi se pare mie. Nuanțele de albastru sunt mai proeminente, nuanțele de turcoaz, de fapt, pentru că am pus mai puțin alb. Ok. Am pus mai puțin alb și aici este puțin mai întunecat. Să dăm drumul la arzător. Și puteți să vedeți deja cum se formează, uitați, cum se formează deja niște celule puțin diferite de celălalt. Uitați, mult mai micuțe, mai concentrate. Da, uitați aici cum... Oh. Cum se formează celulele. Uitați cum uleiul iese la suprafață. Și acum se formează celule. Deci dacă o să-l las așa, într-o oră o să fie plin de celule. Da. Este foarte diferit față de celălalt. Da. Uitați cum se formează celulele, cum iese practic uleiul din... Și haideți să încercăm să-l înclinăm. Ok. Aici am o mică scamă cu o pensetă. O scoatem. Și acum turnăm iarăși pe margine ca să fluidizăm. Turnăm albul care ne-a mai rămas. Eu vă spun sincer, nu mai folosesc silicon din motivul care tocmai vi l-am spus. Atunci când folosești o vopsea de calitate, celulele se formează și fără silicon. Da. Uitați ce celule mari s-au format. Da. Să înclinăm și să întindem vopseaua pe margini.
Da, deci sunt puțin surprins. Sunt puțin, deocamdată, încă nu este, reacția încă nu este completă. În primul tablou, celulele s-au format instantaneu, foarte bine structurate. Foarte bine structurate. Aici, deocamdată, cred că trebuie să mai așteptăm pentru formarea celulelor. Dacă se vor mai forma, normal ar trebui să se formeze. Da, se formează în timp. Dar fără silicon s-au format instantaneu. Deci, haideți să le punem unul lângă altul. Aici, după cum vedeți, celulele sunt formate de vinișoare de culoare albă, preponderent, iar culoarea este în interior. Aici celulele s-au format practic haotic în varianta cu silicon. Fără silicon este mult mai bine, din punctul meu de vedere. Din punctul meu de vedere, fără silicon este mult mai bine. Oricum, va trebui să așteptăm să se usuce. Va trebui să așteptăm să se usuce. Ca să vedem într-adevăr rezultatul final. Dar, din punctul meu de vedere, varianta fără silicon este mult mai interesantă. Și cu silicon este rău. Dar, din punctul meu de vedere, acesta este mai bine acoperit. Nu se vede de la voi, dar locurile unde s-au făcut celule, deja pot să spun că este un tablou 3D aici. S-au făcut deja gropițe, mici gropițe. Bun, în momentul în care se usucă, va fi cu totul altceva. Dar, în momentul ăsta, uitați încet cum apar celulele. Celule mari, neregulate, pe când aici este cu totul și cu totul altceva. Este ca și cum, o să vă prezint în videoclipurile următoare, ca și cum cu cel activator aș fi venit în sweep cu spatula. Deci cu spatula se pune cel activator, vopsea albă, puțin altfel pregătită și se întinde peste vopsea. Așa a ieșit aici. Aici este cu totul și totul altceva. Deci uitați diferența între cu silicon, numai albul, și fără silicon. Aici probabil că dacă aș fi pus în 2-3 culori silicon, ar fi ieșit un fel de broască țestoasă. Frumos de altfel. Îmi aduc aminte, când am început să torn, eram înnebunit după celulele astea să-mi apară și nu-mi ieșeau. Nu-mi ieșeau așa. Bineînțeles, din cauza calității culorii, pentru că am început cu o calitate mai slăbuță la culoare. Da, cam asta ar fi. În video următor o să vă prezint și varianta uscată.
sau dacă nu o să am timp să prelucrez materialul, chiar în acest video la sfârșit o să vă prezint variantele uscate. Vă mulțumesc că m-ați urmărit. Nu uitați, dacă v-a plăcut, vă puteți abona la canalul meu, îmi puteți da un like, îmi puteți scrie comentarii, ceea ce vreți să vedeți, ceea ce vreți să învățați. Dacă aveți întrebări, vă răspund cu cea mai mare plăcere. Vă mulțumesc încă o dată că m-ați urmărit. Vă urez un sfârșit de săptămână plăcut. La revedere!